Și salutare internet și bine v-am regăsit cu bine. O dată asta o tură scurtă cu mine prin oraș. Încerc să-mi aduc aminte dacă e prima ieșire pe anul ăsta, că sincer nu mi-aduc aminte dacă am ieșit cu motorul. Știu că l-am scos pe loc din garaj de vreo 2 ori să-l aranjez, dar nu cred că am ieșit anul ăsta, în 2025, anul Dominii. Mamă, barieră. Da. Nu cred că am ieșit anul ăsta, în anul Domnului 2025 cu motorul. Deci cred că asta e prima tură oficială pe anul ăsta. Deci la mulți ani mie, la mulți ani nouă, la mulți ani vouă, comunității Alex pe motor, celor care mă urmăriți și vă mulțumesc că sunteți aici. Și ce facem azi? Facem o tură scurtă, că am ieșit acum destul de târziu, că sunt 4 grade afară. Tot am muncit și tot am așteptat toată ziua, că zicea că să fie un maxim de 9 grade și îi cred pe cuvânt, dar problema este că chiar dacă ar fi fost 7, 8, 9 grade pe acolo cum zic ei, problema este că a fost ceața asta belită toată ziua. Și la 7 grade, 8 grade, dacă e ceață și așa umezeală, ca na, de asta post-iarnă la urmă urmei, degeaba 7-8 grade, că dă striguț o să fie. Și eu cred că sunt unul din cei mai friguroși oameni pe care i-ați cunoscut în realitate, sau nu, până acum, în funcție dacă ne-a cunoscut sau nu. Dar sunt unul din cele mai friguroase persoane ever. Oricum nu cred că să mă plimb foarte mult. Tu ai grijă, nu te inclina prea tare, că e rece asfaltul și îți trece cauciucurile. Hai să mergem pe lângă parcul, liber dreapta, hai să mergem pe lângă parcul ăsta nou. Și cred că videoclipul ăsta o să fie mai mult, nu o să se uite nimeni la el. Nu facem nimic interesant, uitați, ăsta e parcul feroviar, dar nu, hai de fapt să mergem înainte. Hai să vi-l arăt mai bine de pe motor. Deci ăsta este parcul feroviarilor, dar ce frumos s-a făcut în zona asta. Și pe lângă cu piste de biciclete, tot aranjat, locuri de parcare frumos pe aici. Și ăsta este parcul propriu zis. L-au făcut pentru domnii ăștia șmecheri probabil, care și-au trântit astea 2 blocuri turn. Bine, blocuri turn după standard de Cluj-Napoca. Dar da, nu-i urât, sunt cam puțin copaci, dar partea mi se pare foarte frumos. Hai să merg în dreapta. Și să întorc aici. Și să mergem cum am plănuit inițial. Sau nu, hai să mergem tot înainte, să mergem spre celălalt parcul mare și de ce aici ai zis? Poți să trec? Da, poți să trec. Se lucrează de facere ăștia, pistă, alea. Mamă, parcare, încă un bloc, asta e... Bă, asta e fundație din un bloc cu parcare, cred. Vă place ce mi-am pus pe tank bag? Din China. Da, ca să fie clar unde e alianța mea, ce mă interesează pe mine în viață. Astea 2 chestii, da? Alianțele politice, cel puțin. Să nu fie discuții, să n-am mesaje de la voi cu ăla și cu ăla și cu ălalt. Dacă nu reprezintă astea 2 împreună, nu mă interesează. Și asta e cu politica de pe canalul ăsta. Cel puțin până la un punct. Mamă, ce dur mi-a fost de vela, nu vă vine să credeți. Ce mișto-i! Bine, și ajută că e orașul gol și merg foarte relaxat. Mai mare dragul. Chiar așa, de ce e orașul așa gol? Înțeleg că e duminică după masă, dar e suspect. S-a dat ceva în Cluj și nu știu eu? Ceva avertizare? M-am uitat toată săptămâna în aplicația mea DryRide, pe care o găsiți și voi momentan doar pe App Store, și am așteptat zilele astea când îmi anunța că o să am vreme destul de ok ca să pot ieși
în siguranță și confortabil cu motorul. Și pe lângă asta, pe lângă că e una din cele mai utile aplicații, mai ales în perioada asta rece pentru mine, că pot să-mi planific dinainte cum o să-mi fac weekendurile, dacă știu că am zile călduroase. Da, mă, dacă știu din timp că am zile călduroase să-mi fac program să ies cu motorul, dacă văd că zile nasoale să-mi fac alt program. Și da, pe lângă asta, că e una din cele mai utile aplicații pentru mine în ultimul timp, DryRide, o găsiți și voi în App Store. Vreau să anunț că și aplicația de Android e aproape gata, e în testare acum. Niște băieți de aici din comunitatea Moto Clujană ne ajută cu testarea. Sergiu, prietenul meu care lucrează la ea, o băgat din greu. Mai avem câteva mici bagulețe. Dar rămâneți în zonă, rămâneți aici pe YouTube, rămâneți la mine pe Instagram, pe Blue Sky. Mă găsiți că o să anunț că nu o să fie gata și versiunea pentru Android și puteți să o descărcați, să vă bucurați de ea, la fel de tare cum ne bucurăm și noi pe iOS. Mergem să vedem celălalt loc, bine, celălalt de parcă a fi numai două. Mergem să vedem alt loc din Cluj care îmi place mie super tare. Și vi l-am mai arătat anul trecut într-un clip tot prin oraș, cred că eram. Da, vi-l mai arăt și anul ăsta, nu nimica. Că și așa n-am altundeva unde să mă plimb. Asta e malul Someșului care îmi place iar extrem de tare. Cum l-au aranjat. Și într-un fel parcă acum iarna eram între a patra. M-am luat la povești și am uitat să dau un shift când am oprit. Și da, aia ziceam că îmi place foarte tare și mai ales acum iarna, pentru că peste vară au ales să-i mențină așa un stil de neîngrijit. Să lase multă iarbă și vegetație sălbatică să crească în locurile astea verzi, pe care le vedeți cât de cât acum în filmare. Și e un pic annoying, un pic enervant. Adică nu e chiar pe gustul meu. Am văzut că unora le place așa mai sălbatic. Mie nu prea îmi place, dar acum iarna e curățat tot, e tunsă iarba la perfecție. Vedeți și câte mașini sunt. Bine, sunt mulți, bineînțeles, care stau și în zona asta, e clar. Dar sunt și foarte mulți oameni care vedeți că vin aici să-și petreacă după masa. Și, sincer, sunt foarte inteligenți oamenii, că e foarte mișto locul ăsta. Aici au făcut terenuri de joacă, de astea, gen sporturi. Este așa de slab la sporturi că nici nu știu cum să le zic. Ce e la fotbal? Au o minge și dau cu piciorul în ea, ăla e fotbalul, așa-i? Sincer, nu prea mă pricep eu la sporturi care nu necesită roți sau motoare. Dar da, ăla pare a fi un fotbal. Și da, le-au făcut teren de el, apare de joacă aici pentru copii. Văd că au făcut ceva, nu știu cum să zic, șura aia, gazebo în engleză, dar în română nu știu cum îi zice. Aia nu mai văzusem, dar stați că trecem înapoi pe lângă ea iar acum. Că ne întoarcem de unde am venit. Și mersi, vă mulțumesc frumos. Și am ieșit. Cu grijă că vreau să mă înclin cât mai puțin în sensurile astea giratorii. Tocmai de riscul de polei. Da, de gazebo ăsta ziceam. E nou, e frumos, bravo. Și dăm mai parcul de joacă. Și la fel și pe partea cealaltă, unde e parcul Babeș, parcul de la Universitatea Babeș-Bolyai și bazinele, că-s două de fapt. Unul e bazinul Olimpic și celălalt e bazinul Babeș. Pe partea cealaltă de râu. Asta e Someșul, ce-l vedeți aici. Și e făcut foarte fain, nu mai opresc să mă dau jos, aia nu era poliția, nu. Cum nu aveam viteză. Nu mă mai opresc să mergem pe jos. Ce aproape a pus frumos aici peste Someș. Foarte romantic și superb. Mai mergem până în centru. Hai să vă arăt și centru. Și după aia ne oprim. Adică ne oprim din filmat. Eu mă mai dau un pic. Dar nu vreau să aibă clipul ăsta 30 de minute numai ca să vă arăt 3 parcuri sau 2 parcuri și un centru. 3 parcuri, că să trecem și pe lângă parcul central acum. Da, și parcul central aici. Opa, ambulanța.
Sper că... A, e spital acolo ceva. Da, parcul central aici. E ceva lume și în parcul central, nu foarte lung. Parcă era mai aglomerat, erau mai aglomerate celelalte două parcuri ce le-am văzut astăzi decât parcul central acum. Hai, domnul, cu ambulanța. Lege zice să trag pe dreapta, eu stau pe dreapta. Ce faci? Hai. Trebuie să mă rog eu de tine ca să mă depășești. Mr. Ambulance Man. Ați văzut așa un pic și parcul central. Parcul central puteți să-l căutați într-o sută alte de... 100 de alte mii de videoclipuri pe YouTube. Că nu cred că s-a schimbat foarte tare în ultimii 15 ani, 17 ani de când stau în Cluj. Da, nu cred că s-a schimbat foarte tare. Am trecut prin el așa succint. Așa ajungem în centru și începem cu aglomerația de centru. De ce am insistat eu să vă arăt centru? Acum stai, Alexandru. Marele content maker, marele content creator, acum stă în trafic. Juicy Crab, ce e asta? Nu mă știu. Servus, Cristian! Becuri de Crăciun încă sunt, cadouri de Crăciun încă sunt, Alexandru e cu motocicleta. Asta e viața. La toți ne greu. Uite-l pe colegul cu Dacia 1300 electrică. Asta a fost și centru, dragilor. Mersi că ați rămas cu mine aici. Da. Cred că prima tură, aș vrea să zic prima tură cu motorul de anul ăsta. Și putea să scot telefonul aici, dar trebuie să-mi dau jos și mânușa să verific dacă mai am vreo tură înregistrată. Dar nu o să fac asta. Da, anyway, vă mulțumesc foarte frumos că ați rămas până aici. Dacă nu sunteți încă abonați, însă vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Fără ajutorul vostru nu pot să cresc canalul. Și dacă toți sunteți acolo jos în butoanele alea de dedesubt, puteți să plesniți butonul de like, puteți să lăsați un comentariu, mură, urma fiți, vă rog, politicoși, comentariile politicoase o să le șterg și puteți plesni butonul de share către prietenii voștri. Și dacă sunteți curioși de motociclit, mai mult motociclit din Cluj-Napoca și prin Transilvania și alte chestii mișto pe care o să le facem anul ăsta și vreți să vă alăturnați comunității de pistonari, comunității Alex pe motor, dragilor, știți ce aveți de făcut, da? Subscribe la acolo jos. Mersi și nu uitați până data viitoare, apă, paie și bătaie și asfalt uscat.